Prezentând în câteva cuvinte fiecare din aceste domenii de activitate, ar trebui să vă spunem că pe linia de finanțare puteți găsi atât creditele de activitate curentă cât și creditele de investiții, de asemenea niște produse de finanțare care conțin elemente de ajutor de stat, ajutor de minimis mai exact, și acestea sunt credite cu dobândă subvenționată pe care le acordăm și mecanismul de compensare parțială a dobânzii pe care o firmă o plătește la un credit de investiții contractat de la oricare bancă comercială. Pe linia garantării oferim scrisorile de garanție. Sunt garanții de stat care vin să completeze garanțiile pe care o firmă le are și le aduce în favoarea unei bănci finanțatoare. Asigurările se referă la acoperirea riscurilor aferente activității de export și sunt riscuri comerciale și riscuri politice acoperite de polița de asigurare Eximen. De asemenea, este un instrument de asigurare acordat în numele și contul statului. Deci, ca atare, este un element de siguranță maximă pe care firma îl are în derularea activității de export și care de asemenea vine să o sprijine și în relația cu banca finanțatoare a exportului respectiv. Și un alt instrument pe care noi îl oferim pentru a sprijini firmele să-și cunoască mai bine partenerii de afaceri este raportul de informații comerciale și de credit despre parteneri, despre potențial parteneri. Aduce o serie de informații de natură juridică privind firma de interes pentru dumneavoastră, de asemenea date financiare și furnizăm de asemenea o limită de credit pe care o recomandăm pentru relațiile comerciale viitoare pe care le-ați putea avea.